Nu credeam că o să o fac și pe asta, dar uite că a venit ziua în care vă prezint un monitor de la Huawei. Da, ați auzit bine, Huawei își lărgește gama de monitoare. Iar ce vedeți în spatele nostru, al meu, este Huawei MateView GT de 27 de inch. Este entry level-ul din gama lor nouă, adică se găsește în jurul sumei de 2000 de lei. Iar pe piață mai există și varianta de 34 de inch, ultra-wide, cu sau fără soundbar. Acesta este cel mai simplu model, dar nu vă lăsați păcăliți de nume sau de preț, pentru că oferă destul de multe capabilități într-o sumă decentă de bani, aș putea eu spune. Și ca un mic spoiler, avem acuratețe foarte bună de reproducere a culorii, refresh rate mare, este curbat și rezoluție din nou foarte, foarte bună. Dar despre asta vom vorbi la specificațiile tehnice. Acum adică. Prima impresie pe care mi-a lăsat-o acest monitor este una foarte, foarte bună. Am să încep cu standul, care este metalic, are un design minimalist, este simplu, negru și se încadrează la absolut orice fel de setup. Îți permite să reglezi monitorul pe înălțime și îți permite să îi reglezi curbura. Însă, rotația nu există și în acest caz va trebui să întorci standul după bunul tău plac. Dar din nou nu mi se pare un capăt de țară. Pe partea din spate, standul se prinde cu montură VESA 100x100 și în cazul în care vrei să-l prinzi pe perete sau vrei să folosești un alt fel de sistem de prindere, ești invitat să faci acest lucru pentru că este compatibil cu majoritatea produselor de pe piață. Mai departe, vorbim puțin despre carcasa monitorului. Este făcută din plastic și din nou am apreciat foarte mult că nu trosnește atunci când îl manipulezi, nu trosnește atunci când îl ridici sau când vrei să-l reglezi. Ceea ce mi se pare un lucru foarte bun, având în vedere că este prima încercare a lui Huawei de a scoate pe piață un astfel de produs monitor de gaming, să-i spunem așa. Mai departe, hai să vorbim despre display-ul acestui monitor. Panoul folosește tehnologie VA, are o diagonală de 27 de inch, o rezoluție de 2560 pe 1440 de pixeli și o rată de împrospătare de 165 de Hz. Are 90% DCI-P3, 100% sRGB, așadar din punct de vedere al acurateții culorilor, din nou este foarte bun. Clar, nu l-aș folosi pentru producție la nivel profesionist, însă dacă vrei să-ți editezi propriile tale videoclipuri sau vrei să editezi fotografii pentru diferite evenimente, monitorul acesta o să fie suficient de bun, cel puțin atunci când ești la început. Avem și suport pentru HDR, așadar culorile și conținutul va fi afișat corespunzător, iar aspectul este de 16:9. Toate bune și frumoase până acum, imaginile sunt vii, nu am avut probleme referitoare la ghosting, nu am avut probleme nici măcar pe Linux în ceea ce privește setarea acestui monitor. Pur și simplu iei cablu și îl bagi în spate. Și pentru că tot vorbeam de iei cablul și îl bagi în spate, hai să vă spun și ce fel de porturi are. Un USB Type-C pentru alimentare, un HDMI 2.0 și un DisplayPort 1.2. În cazul în care ai un desktop, ar fi de preferat să folosești DisplayPort pentru a te bucura de refresh rate mare, în același timp cu o rezoluție foarte, foarte bună. Înainte de a vorbi despre experiența de utilizare și experiența pe care am avut-o cu acest monitor, aș vrea să vă povestesc puțin despre modalitatea de navigare prin meniu. Se face cu ajutorul unui joystick, avem 5 direcții, sus, jos, stânga, dreapta și confirmare pe mijloc, un aspect care se întâlnește ceva mai rar în această zonă de preț și sincer nu mă așteptam ca Huawei să pună un joystick, mă așteptam să pună niște butoane undeva în partea de jos sau pe lateral spate, dar este foarte, foarte intuitiv acest joystick, de asemenea și meniul în sine. Este foarte simplist din punct de vedere al opțiunilor. Pictures, Input Source, simplu, HDMI și DisplayPort. Gaming Vision. Aici sunt câteva caracteristici specifice monitoarelor de gaming, cum ar fi Dark Field Control.
pe traducerea noastră. În cazul în care te joci un joc, ai o zonă care este mai întunecată, poți activa această funcție și contrastul devine ceva mai bun ca să poți vedea elemente, dropuri sau mai știu eu, inamici care se ascund prin umbre. Refresh rate și ținte. Uite, pot să-mi pun mai multe feluri de ținte. Acest lucru este valabil pentru FPS-uri sau atunci când vrei să trișezi și să țintești cu sniperul fără să pui luneta. La culoare avem brightness, contrast, temperatură de culoare și low blue light. Mai avem pictures cu opțiunea overdrive. Putem selecta până la 4 modele și setări de sistem cu transparența acestui meniu, scurtături și așa mai departe. Foarte scurt și la obiect, fără prea multe funcții, fără prea multe lucruri în plus pe care nu o să le folosească nimeni absolut niciodată. Mai departe, hai să vedem cum s-a descurcat și la capitolul gaming. Am pornit un match în Apex Legends, rezoluția maximă și avem peste 200 de cadre pe secundă în anumite zone. Clar, avem mai multe cadre pe secundă decât refresh rate-ul monitorului, ceea ce este un lucru foarte bun pentru că putem testa cu adevărat experiența acestui refresh rate foarte mare. Pentru că nu pune atât de mult stres pe sistem, este motivul pentru care l-am testat primul. Și da, se vede foarte bine, experiența de gameplay este diferită față de un monitor convențional. Aș vrea totuși să vă arăt și să testez și Cyberpunk. Chiar dacă jocul nu rulează la peste 100 de cadre pe secundă, experiența de gameplay este foarte interesantă pe acest monitor. Se vede diferența între acesta și unul convențional. Păcat că jocul în sine nu este foarte bine optimizat, chiar dacă aici am o super bestie de calculator. Majoritatea jocurilor vor rula fără absolut nicio problemă pe acest monitor, însă Cyberpunk este un caz special, să spunem așa. Dar motivul principal pentru care am vrut să testez acest joc, efectul acesta de neon care apare prin această lume, îmi place foarte mult. Și cumva monitorul, datorită culorilor pe care le are, amplifică efectul de neon, cyberpunk, viitor și așa mai departe. Ei bine, cam acesta este monitorul MateView GT de 27 de inch de la prietenii noștri Huawei. Acum, dacă stau să mă gândesc de ce ai cumpăra acest monitor în favoarea altuia care este mai ieftin. Da, clar, pe piață vei găsi monitoare ultra-wide de 34 de inch, poate Full HD, poate 2K, 2K+, dar nu vor avea acuratețe bună de reproducere a culorii sau nu vor avea rată de împrospătare mare. Ceea ce vreau să spun este că ceea ce a încercat Huawei să facă este să aplice o rețetă satisfăcătoare pentru majoritatea utilizatorilor. Clar, dacă vrei un monitor strict de office, nu o să-l cumperi pe acesta. Dar dacă ești acasă, ești consumator de diverse conținuturi multimedia, dacă ești creator de diverse conținuturi multimedia, este unul dintre device-urile pe care ai putea să le iei în considerare, pentru că e un fel de jack of all trades. Avem rată de împrospătare mare, avem acuratețe bună, o rezoluție decentă, cel puțin pentru standardul 2021. Dacă îți cumperi un monitor Full HD, ți-l cumperi doar pentru că nu duce hardware-ul pe care l-ai tu. În fine, rămâne la atitudinea voastră dacă vă veți cumpăra sau nu un monitor Huawei MateView GT. Însă, recomandarea mea rămâne în picioare pentru că este o rețetă bună care se mulează pe mai multe setup-uri, mai multe destinații, mai mulți utilizatori vor fi mulțumiți de acest monitor, chiar dacă nu au treabă cu gaming-ul sau chiar dacă nu au treabă cu munca office. În fine, vreau să aflu părerea voastră în secțiunea de comentarii, iar până data viitoare, salut!